Dorim din toată inima cu toți împreună să spunem că a binecuvântat să fie Dumnezeu Tatăl Domnului Iisus Hristos și puterea Duhului Sfânt. Amin. Am vrea cu toți împreună să ridicăm de picioare și să dăm cinste cuvântului lui Dumnezeu. Cei care avem Scripturile sau pe proiectorul cum este rânduiala bisericii, putem deschide Scripturile la Genesa, la capitolul 21, de unde voi citi un text din Cuvântul Domnului, pagina Scripturi 21, începând cu versetul 8 până la versetul 21 inclusiv. Repet, cartea Genesa, capitolul 21, începând cu versetul 8 până la versetul 21, pagina în Scripturi 21. Citesc din Cuvântul lui Dumnezeu. Copilul s-a făcut mare și a fost înțărcat. Avraam a făcut un ospăț mare în ziua când a fost înțărcat Isaac. Sara a văzut râzând pe fiul pe care îl născuse lui Avraam, egipteanca Agar, și a zis lui Avraam: izgonește pe roaba aceasta și pe fiul ei, căci fiul roabei acesteia nu va moșteni împreună cu fiul meu, cu Isaac. Cuvintele acestea n-au plăcut deloc lui Avraam din pricina fiului său. Dar Dumnezeu a zis lui Avraam: să nu te mâhnești de cuvintele acestea din pricina copilului și din pricina roabei tale. Fă să are tot ce-ți cere, căci numai din Isaac va ieși o sămânță care va purta cu adevărat numele tău. Dar și pe fiul roabei tale îl voi face un neam, căci este sămânța ta. A doua zi Avraam s-a sculat de dimineață, a luat pâine și un burduf cu apă, pe care l-a dat Agarei și l-a pus pe umăr. I-a dat și copilul și i-a dat drumul. Ea a plecat și a rătăcit prin pustiul Beersheba. Când s-a isprăvit apa din burduf, a aruncat copilul sub un tufiș și s-a dus de așezut în fața lui la o mică depărtare de el. Ca la o aruncătură de arc, că zicea ea: să nu văd moartea copilului. A șezut, dar în fața lui la o parte a ridicat glasul și a început să plângă. Dumnezeu a auzit glasul copilului și Îngerul lui Dumnezeu a strigat din cer pe Agar și a zis: ce ai cu Agar? Nu te teme, căci Dumnezeu a auzit glasul copilului în locul unde este. Scoală-te, ia copilul și ține-l de mână, că-ți voi face din el un neam mare. Și Dumnezeu i-a deschis ochii și a văzut un izvor de apă, s-a dus de-a umplut burduful cu apă și a dat copilului să bea. Domnul a fost cu copilul care a crescut, a locuit în pustiu și a ajuns vânător cu arcul. A locuit în pustiul Paran și mama s-a luat o nevastă din țara Egiptului. Amin. Vă rog să vă ocupați locurile. Să vin din toată inima pe Dumnezeu din ceruri pentru seara aceasta binecuvântată și dorim ca Dumnezeu să binecuvânteze Biserica Betleem. Și numele Bisericii dumneavoastră ne aduce aminte de faptul că Dumnezeu ne-a făcut pe pământul acesta pentru noi oamenii cel mai mare dar. Cel mai mare dar pe care ne l-a putut oferi și care nu ne-l poate oferi nimeni și nu ne l-a putut oferi niciodată nimeni, copilul Iisus Hristos, binecuvântat să fie numele Lui Dumnezeu. În seara aceasta am văzut că foarte mult contează ca familiile noastre, ca bisericile sau adunările noastre să fie binecuvântate cu astfel de daruri în persoana copiilor care am văzut chiar și aici în față și Dumnezeu să vă binecuvânteze, să binecuvânteze toți părinții din locul acesta. Pentru ca fiecare părinte să înțeleagă că trebuie să primească aceste daruri prin copiilor ca din partea lui Dumnezeu. Eu de când am venit aici în Anglia, în prima zi când aterizam pe aeroport, Dumnezeu mi-a și făcut un cadou, cel de-al 13-lea nepoțel. Și m-am bucurat enorm de mult să pot să-l țin în brațe. Zic, slavă Domnului că plec fericit înapoi în România, că l-am putut ține pe cel de-al 13-lea nepoțel în brațe. Au mai trecut încă 3 zile și Dumnezeu mi-a mai făcut un cadou. Cel de-al 14-lea nepoțel, o nepoțică, Dumnezeu să o binecuvânteze și pe
gândit vreo 2 săptămâni, probabil va veni și cel de-al 15-lea, că e pe drum. Dar numai mi-am vizitat fiica, ginerile, și i-a spus Domnul cu voi, mă rog pentru voi de România. Un dar frumos este și din partea cunaților care au dus băiețelul la binecuvântare, celor de-al 11-lea nepoțel din partea cunaților, pe Daniel și Dumnezeu să-l binecuvinteze. Și la timpul hotărât vom cere binecuvântarea Domnului peste el. Vedem că, de fapt, copiii sunt niște daruri excepționale, aș putea spune, de frumoase din partea lui Dumnezeu, pentru fiecare dintre noi, în familia noastră, pentru că Dumnezeu îi rândește să vină în casele noastre, fiecare cu bucuria Lui, fiecare cu binecuvântarea Lui, și ne bucurăm de fiecare copilaș în parte să visă pe numele Domnului. La rândul meu și m-am bucurat de venirea 12 copii în casa mea, în familia mea. 10 sunt în viață, 2 au trecut la Domnul. Cei 10 care sunt în viață au fost și sunt o pricină de bucurie pentru mine și pentru soția mea. Sunt o pricină de bucurie și pentru bisericile în care slujesc. Mai mult sau mai puțin, dar totuși îi slujesc pe Dumnezeu și mă bucur de aceasta să visă pe numele Domnului. Am vrea din toată inima ca Dumnezeu să binecuvânteze toate familiile din locul acesta prin copiii sau nepoții pe care Dumnezeu le dorește, ca aceștia să fie pricini de bucurie și de binecuvântare. Citeam textul acesta, nu vreau să fiu nici prea lung, că timpul ne presează este scurt, și ar vrea doar să subliniez câteva puncte esențiale în ceea ce privește relația noastră ca și părinți cu copiii noștri, cu pruncii noștri și felul în care noi îi creștem. Pentru că sunt mame și peste tot întâlnesc mame care plâng pentru copiii lor. Am fost nu de mult în Belgia, o săptămână și ceva, și am întâlnit familii care îmi cunosc familia și am slujit acolo câteva zile împreună cu frații și au venit mame tinere care plângeau și mame care aveau copii de anumită vârstă și cuprinse de un de frică. Și taților, de asemenea, ale copiilor respectiv, îmi spuneau, frate Dorel, ce ai făcut? Cum ai lucrat cu copiii tăi? Ce să facem? Ne temem, unii dintre noi simțim că îi pierdem controlul. Aici, în Anglia, am stat de vorbă cu ceva familii și la fel părinții spuneau, frate Dorel, nu știm ce să facem, este o luptă extraordinar de grea. Parcă o forță din exterior care ne lovește în așa fel încât ne face să punem armele jos și să spunem că nu mai avem nicio posibilitate să facem ceva în dreptul copiilor. Copiii deja ne impun lucruri la care noi rămânem uimiți de ceea ce ne cer copiii sau ne impun încă de la o vârstă fragedă. Stăteam și mă uitam la imaginea din textul pe care îl citisem și vreau să subliniez ceva din versetul 9 pozitiv. Sara a văzut râzând pe fiul pe care îl născuse Avram. Râsul lui Ismael era un râs la adresa lui Isaac la voia întâmplării. Și vreau ca mamele și părinții, tații, să fie foarte atenți la sublinierea aceasta. Un copil nu ajunge să gândească rostul alt copil până când nu este învățat de cineva. Și am văzut în case de frați pocăiți, creștini, cum vreți luați, în ghilimele, eu îi pun în ghilimele, care se amuzau pe faptul exprimării jargonate ale copilor lor, pentru că ei, de la o vârstă înregistrată, își permit să arunce anumite vorbe sau glume chiar porcoase, iar părinții se distrează, dom'le, uite ce inteligent! Dom'le, uite cât e ce știe el să ia la 11 metri, să spunem așa, sau să ia la mișto pe celălalt. Și vreau să spun, mamă dragă sau tată drag, dacă îți înveți copilul de mic să fie miștocar va fi și mare. Dacă îți înveți fiica de mică să bârfească,
Tot ce există prin adunare, când va fi mare, așa va fi. Dacă îți înveți fiul să vorbească și aude vorbele tale de rău despre frați, demite de el, când va fi mare, acel băiat va fi o problemă pentru biserica în care va fi, dacă va mai fi și acolo. Agar a trebuit la un moment dat să suporte consecințele educației pe care le-a dat pruncul ei pentru faptul că era un râs a îmbătrânit de șoc pe care cealaltă parte nu l-a putut accepta. Eu nu știu câți dintre dumneavoastră care v-ați adus aici copiii să slujească și au slujit în față, ați vedea că un alt copil a venit și a luat în jur ca nu ne place, fraților, nici mie. Probabil nu ne-ar place nici ca pruncii noștri să ia la mișto sau să ia în batjocură alți prunci. Consecințele vor fi suportate greu atunci când noi nu ascultăm în direcția aceasta. Agar este nevoită să-și ia pruncul de mână, să plece. Și cuvântul lui Dumnezeu spune că Agar doar cu pâinea și cu duhul de apă pe care l-avea, a luat și a plecat și a rătăcit prin pustie. Atunci când nu există o educație corectă pentru copiii noștri, șansa copiilor noștri, știți care va fi? Rătăcirea prin pustia lumii acestei. Până când vine momentul când, ca și mamă sau ca și tată, vei vărsa tu însuți lacrimi pentru el ca să-l poți recupera, să-l poți scoate de acolo, sau vei spune la fel ca Agar: eu nu vreau să copilului meu. E clar, dacă n-ai vrut să vezi viață în copilul tău, moarte, nici n-ai cum să vrei să vezi. Am vrea ca Dumnezeu să ne binecuvinteze, să putem să vedem în copiii noștri viață și să le dorim viața. Agar nu mai avea posibilitate, poate spuneți că nu avem posibilități și niciodată cât mă întreabă în direcția aceasta: frate Dorel, ce ai făcut? N-am o teologie aparte în direcția aceasta, nu am învățături aparte, sau nu sunt un, știu eu, deosebit în direcția aceasta, discipol, sau știu eu, învățător, sau un alt congres dumneavoastră, ca să spun: frate Daniel, sau nu e puteți copii așa, pentru că așa vor crește pocăiți. Decât un singur lucru pot să spun: apropiați-vă de Scriptură și ceea ce spune Scriptura în dreptul copilor dumneavoastră, aceea face. Însă câteva directive în direcția aceasta, din experiența pe care mi-a dat-o Dumnezeu în anii de căsnicie pe care am peste 30 de ani, aș vrea să subliniez câteva lucruri esențiale prin care Dumnezeu mi-a dat credință să pot să-mi țin familia și copiii aproape de Dumnezeu. Și mai mult de atâta, și pe alții, chiar dintre rude sau din familia lărgită și din cartier, dintre vecini și așa mai departe. Și aș vrea ca Dumnezeu să ne dea biruință în direcția aceasta. Agar își aruncă copilul. Când nu mai are pâine, când nu mai are apă, când copilul nu mai are nicio resursă de supraviețuire și nu mai vede nicio șansă, își aruncă copilul undeva sub un fiș și îl lasă acolo, nevrând să vadă sfârșitul. La un moment dat începe și ea să plângă. Începe să plângă probabil viitorul sumbru și macabru al copilului din pustiu, însă vreau să spun și mamele să fie foarte atente că Dumnezeu din ceruri și copiii care nu vor să asculte, să fie și atenți, Dumnezeu din ceruri ascultă lacrimile părinților, ascultă și privește spre strigătul mamei și strânge lacrimile părinților în burduf și Dumnezeu să vă binecuvinteze să vărsați lacrimi binecuvântate. Sunt mame care varsă lacrimi, dar le varsă prea târziu. Sunt mame care varsă lacrimi, dar le varsă la timp și lacrimile vărsate la timp, rugăciunile înălțate la timp, poziția luată la timp, va face ca pruncul să rămână pe calea cea bună, ca să nu plângi de amar mai târziu. Dacă Agar ar
lecție, să știe ce să facă mai departe pe viitor și să primească o nouă experiență din partea lui Dumnezeu. Eu n-aș vrea să trăiesc experiențe de felul acesta. Dumneavoastră ați dori o astfel de experiență? Fratele Timotei de hotărânică, nu. Domnul să-l binecuvinteze, să nu treacă pe acolo niciodată. Agar plânge și Dumnezeu din ceruri este acela care aude. Atunci când aude, auziți, îmi place foarte mult faptul că aici este subliniată, eu pentru mine, este o subliniere foarte importantă. În versetul 17, cuvântul lui Dumnezeu spune că Dumnezeu a auzit glasul copilului și îngerul lui Dumnezeu a strigat din cer. Agar! Nu vi se pare interesant că atunci când noi nu auzim nimic, când nouă nu ne pasă de ce se întâmplă în jurul nostru, când nouă nu ne pasă, când ne mor copiii, când nouă nu ne pasă, că se rătăcesc copiii, când nouă nu ne pasă, că societatea se degradează, când nu ne pasă de relațiile pe care avem cu vecinii, cu cei din jurul nostru, nu vi se pare că Dumnezeu începe să strige spre noi? Încearcă să se facă auzit prin catastrofele care se întâmplă, prin legile care le îngăduie să se dea de cele mai multe ori, afectându-ne nivelul nostru social sau afectându-ne nivelul nostru spiritual și moral. Și atunci Dumnezeu ne strigă. De ce? Pentru că noi trebuie să ne trezim să vise pe numele Domnului. Dumnezeu strigă din cerul și se face auzit. Și de multe ori o spun cu părere de rău. Poate pentru biserică, pentru familie sau pentru copii, sunt prea șoptite. Nu sunt strigate ca să ne audă Dumnezeu. Și am vrea ca în ziua aceasta, în seara aceasta, să înțelegem că Dumnezeu ne vrea ca să strigăm pentru copiii noștri, să strigăm pentru familiile noastre, să plângem, să strigăm pentru biserică, pentru societate și în felul acesta, nivelul nostru spiritual, să crească, iar Dumnezeu să-și ducă mărturia mai departe, să visă pe numele Domnului. Dumnezeu atunci când strigă, El știe pentru ce strigă și spune Agar: auzi, vrei salvarea copilului tău? Ridică-te și ține-ți copilul de mână, ia-ți copilul de mână. Și vreau să plec de la sintagma aceasta de a ne ține copiii de mână. Știți de ce? Pentru că cei mai mulți părinți își pierd copiii pentru că nu îi țin de mână. Un copil care nu îi țin de mână face ce vrea, când vrea, cum vrea. Plouă afară, mergi cu el și de mână. Ce faci? Nu numai că se împroașcă pe el, dar te împroașcă și pe tine. Și poate merge așa la biserică, la 4 ani, el are unul de mână, lasă, trebuie să te întorci acasă. Păi, de ce n-ai venit la biserică? Știi? Am ieșit și păcatul l-a pus pe la mic, cum tot vreau și pe ea în fața casă și mă întorci și pe mine. N-am mai avut timp. Îi dai drumul, se duce. Când s-a pus să nu mai face ce vrea. Păi dacă nu le-ar spune noi copiilor că avem prize în casă, de nici nu le-ar avea grijă. Dar noi le spunem, bă, vezi, aia e priză, nu băga degetele. El nu-ți bagă degetele, dar primul pui acolo. Pentru că noi am descoperit o noutate și curios în direcția aceasta. A ține copilul de mână înseamnă colaborare. El înțelege și trebuie să înțeleagă că el trebuie să colaboreze cu tata sau cu mama. Nu-l ține mână, el nu colaborează. În primul rând aceasta. În al doilea rând, a ține copilul de mână înseamnă că mă iubești partea de dragoste. Îl ții de mână din dragoste, pentru că iubești, este al tău. Îl poți după tine, îi te duci. Simt copiii noștri aceasta? Sau nu simt? Simt copiii noștri că atunci când noi
Îi ținem de mână, de fapt, între noi și ei trebuie să existe o colaborare, o relație bună. Eu le-am spus copiilor mei și le spun și acum, voi băieți, știți ceva. Ca și părinte, în ceea ce privește colaborarea. Îi vorbesc cu mine foarte respectuos, din dumneavoastră nu mă sub, dumneavoastră în sus, dumneavoastră în jos. De multe ori mă dor urechile, dar îi las. Îi las așa. Le-am spus, știți ceva, până la urmă, între noi, eu, status mai în vârstă, voi sunteți feciori sau fete. Însă noi, între noi, colaborarea aceasta trebuie să fie o colaborare ca între prieteni. Eu sunt prietenul vostru, voi sunteți prietenii mei. Și prieten mai bun ca tata sau prieten mai bun ca mama. Nu găsești niciune și aș vrea ca Dumnezeu să binecuvânteze tinerii de aici, să înțeleagă că din familie primii prieteni sunt tata și mama. Ei sunt cei care plâng, ei sunt cei care se roagă, ei sunt cei care întind o mână atunci când ai nevoie. Și Dumnezeu să binecuvânteze ca părinții să facă lucrul acesta, să visă pe numele Domnului. În al treilea rând, a ține copilul de mână înseamnă pentru copilul acela siguranță. Dacă unui copil de stradă merge pe trotuar, îi ploaie, nu mai plouă. Îi soare, îi senine, bucuros ca leană. Și vine o damă așa, să vezi ce vine copilul, te apucă de mână și te strânge, de-ți rupe mână. De ce? El simte la tata sau la mama ce? Siguranță. Noi copilul nostru, în educația pe care noi le dăm, prin felul cum noi îi educăm, noi trebuie să le oferim acea siguranță în urma cărora îi trebuie să știe. Doar învățătura lui tata, învățătura lui mama, mă păzește de orice pericol. Învățătura referitor la integrarea în societate. Îmi dă o direcție bună. Învățătura pe care mi-o dă referitor la morala mea, referitor la pocăința mea. E o învățătură care mă apropie de Dumnezeu, o învățătură sigură. Eu am încredere în tata, am încredere în mama. Dragi părinți, oferiți-le toată siguranța copilor dumneavoastră și Dumnezeu să ne binecuvânteze. Mă gândeam la Psalmul 127, unde Cuvântul lui Dumnezeu vorbește și nu mai răspoiesc să recitesc acolo despre faptul că, de fapt, copiii sunt ca săgețile unui războinic pentru cel care îi are. Sunt bine puse în tolbă. Știți ce înseamnă o săgeată în mâna unui războinic? Eu știu ce înseamnă, am avut săgeți. Până am apropiat, am fost sportiv de performanță la tir cu arcul și am știut ce înseamnă să tragi cu arcul. Păi nu pui săgeata în soartă, să o tragi oriunde, ai o țintă în față. Pentru ca săgeata aceea, nu e spun să ai țintă aceea. Pentru ca săgeata aceea să ajungă exact la țintă, tu trebuie să ai un anumit angajament și trebuie să fie o anumită poziție. Nu ești tragi așa, să fie trasă săgeata aceea. A ține copilul de mână înseamnă să dai o direcție bună. Că vei de facă unde? Că vei de groapa, că vei de cealaltă. Mergi pe dincolo. Îl înveți să meargă bine, corect, pe drumul cel bun, să visă pe numele Domnului. Am vrea ca Dumnezeu să ne binecuvânteze cu astfel de abilități, încât noi să putem să dăm o direcție bună copilor noștri să visă pe numele Domnului. Mai vreau să trec și să le amintesc, fără să le las aceasta, în penultimul rând, a ține copilul de mână înseamnă autoritate. Copiii noștri trebuie să recunoască în noi, în poziția noastră față de ei, autoritatea noastră părintească. Nu face ce vrea. Copilul care recunoaște autoritatea părintească, să o spun așa ca o paranteză, și când vine vecinul și îi spune, mai împrumută în cer. Primul cuvânt pe care îl rostește copilul acesta vecinului atunci când tata nu e acasă, știți care este? Să văd ce spune cine? Tata. Să văd ce spune mama, pentru că îl recunoaște că deasupra lui există o autoritate. Și am vrea ca Dumnezeu să ne binecuvânteze
să nu fim lipsiți de această autoritate deasupra copiilor noștri. Autoritate în ceea ce privește direcționarea lor în pocăință, autoritate în ceea ce privește ascultarea lor, pentru ca să se impună în viața și mersul lor un duh de ascultare, atât de părinți, cât de biserică, cât și de Dumnezeu, să visă pe numele Domnului. Și în ultimul rând, a ține copilul de mână este porunca lui Dumnezeu și este voia lui Dumnezeu. Dumnezeu este Cel care poruncește de Agar: Agar, țineți copilul de mână. Și Dumnezeu îi deschide ochii și când îi deschide ochii, i-a văzut un izvor de apă. S-a dus, s-a umplut burduful cu apă și a dat copilului să bea. Și am vrea ca Dumnezeu să binecuvinteze ca părinții aceia care au încă ochii închiși în direcția copiilor lor. Pentru că se văd pe teren comportamentul copiilor în biserică, începând de la o vârstă fragedă până la mai mare, prin felul cum gesticulează, prin felul cum vorbesc, prin felul cum relaționează cu frații de lângă ei, cu ceilalți în biserică. Să vede cât de bună creșterea sau cât nu este de bună creșterea și educația din familie. Și Dumnezeu să ne binecuvinteze ca să știm, să-i creștem, să-i educăm așa cum vrea Dumnezeu. Să ne deschidă ochii atunci când Dumnezeu deschide ochii părinților. Părinții pot vedea că aici la Betlehem este un izvor de apă. Și izvorul de apă care este Duhul Sfânt, care curge pe aici, să treacă și peste copiii dumneavoastră. Și astfel copiii dumneavoastră să fie binecuvântați, să se adapte din izvorul acesta care curge și Dumnezeu să vă întărească. Amin.